Maica Sfântă se opri și cu vocea îndurerată către salcie grăi: dacă îmi cunoști durerea și voiești să-mi o alin, dă-mi din ramurile tale o cunună fără de spini. Fiul meu Iisus pe cruce, însângerat și-n mare chin, și cu ea la el m-al duce, durerea să-i o alin. Atunci s-a